Vreau să văd Jeanu. Să văd cu Deleric piesa aia de pus. Sau ceva de genul, nu? În ramă, a. Pune-mă în ramă, mami, mai valoros ca banii, ca Roberto Cavalli, ca Gianni sau Armani. Și chiar dacă trec ani, sunt mai decât Cani, mai rasta decât Marley, mai latin ca pe banii. Pune-mă în ramă, mami, dar va trebui să accepti că nu-mi pui preț și nici nu mă pui pe pereți. Locul meu între băieți descurcăreți, poeți independenți, producători de marafeți. Muzeul meu e plin de droguri printre blocuri, fiind decorul. Aici poți cumpăra sau vinde totul, ți se aprinde focul când vesti pe tot. Era zăpadă? Era zăpadă aici. Era puțină zăpadă. Totul ți se aprinde focul când vesti decorul. Aici Printre droguri, printre blocuri și ninja. Deci, frumos ăsta easter egg-ul. droguri printre blocuri, fiind decorul. Aici poți cumpăra sau vinde totul, ți se aprinde focul când vesti pe tocuri sticle. Salut, Denis. Și tot efortul e doar pentru a trăi niște clipe. Te pus în ramă, să uiți de dramă, să uiți de teamă. Da, mă, știu ce înseamnă să te uiți la cer și să strici geamă. Ai luat în seamă, știi cum mă cheamă. Acum treci și fă-mi reclamă. Sunt depus în ramă. Sunt depus în ramă, nu știu dacă știi. Pictez poezii în tablouri, o fac zi de zi. Culorile mă cheamă, vii sau cenușii. Bă, e blană piesa asta. Salut, Tref. Pensule, cuvinte peste pânza inimii. Sunt depus în ramă, nu știu dacă știi. Pictez poezii în tablouri, o fac zi de zi. Culorile mă cheamă, vii sau cenușii. Curg din pensule, cuvinte peste pânza inimii. Depus în ramă. De la tabula rasa la primul pas, de când am tras prima linie pe canvas, în capul meu un cap compas. Am conturat capodopere prin contrast cu ce a contat pentru ceilalți un cont gras. Am capturat sub formă de cuvinte convingeri și am dat culoare la peisaje din minte. Fiind sincer se zice, orice tablou pictat e o bătălie, trebuie văzut de la distanță. Las lumea să se apropie, zi mie. Te sperie când arta devine vie, te regăsești în ce descrie când viața devine vrie, că viața... Bă, da, Deli trebuie să spargă el țestosul de fiecare dată pe piese. Deli, nu știu ce-i cu el. Lasă-o în puii mei. Mai lasă-ne, dă-ne ceva mai ușor de digerat câteodată. Vie, te regăsești în ce descrie când viața devine vrie, că viața e inspirația ce suflă în pânze poezie, că viața e pensula ce picură în pânze frenezie. Pune-mă ramă și o să rup, nu mi-au găsit limită mie. Pus la perete și rup, sunt doar unul dintr-o mie. Unul din pictorii beți, al cărui tablou cel mai de preț e propriul portret pierdut prin studio, nu-i pe Sunt depus în ramă, nu știu dacă știi. Pictez Da, deci când asculți pe Deli, trebuie să asculți piesa de 3 ori în pula mea să rămâi cu ceva. poezii în tablouri, o fac zi de zi. Culorile mă cheamă, vii sau cenușii. Curg din pensule, cuvinte peste pânza inimii. Sunt depus în ramă, nu știu dacă știi. Pictez poezii în tablouri, o fac zi de zi. Culorile mă cheamă, vii sau cenușii. Curg din pensule, cuvinte peste pânza inimii. Depus în ramă. Băi, bun refrenul, da, Win Arcanian, dar Deli mai... Sincer. Da, o piesă de lui Deli face cât 3 la alții. Corect. Arcanian, Iulian. Dar arcanienii nu sunt ceva de praf, nu știu.